Aceasta este peria rotativă de la Babyliss și indiferent de tipul tău de păr, vei reuși să obții maximum de volume la rădăcină și un look natural ce îți va completa orice ținută ai de gând să porți în momentul Peria respectiv. vine cu 4 accesorii incluse pe care vi le arăt imediat. Avem un capăt pentru uscarea părului, un capăt pentru îndreptarea părului, așa arată, unul pentru finisare și capătul rotativ de 50 de mm. Foarte ușor de schimbat, foarte ușor de folosit. Peria dispune de 2 oferte de temperatură, dar și de o funcție de aer rece pentru fixarea finală a coafirului. Iar funcția ionică se asigură că până și cele mai rebele fire de păr sunt omolite.